Săptămână fastă pentru handbaliștii de la CS Politehnica Iași, pregătiți de către antrenorul Florin Spiridon. Marți aceștia s-au calificat în optimile de finală ale Cupei României prin victoria cu scorul de 38-34, 19-15 la pauză, obținută în deplasare contra celor de la CSU Constantin Brâncuș și Târgu Jiu. Iar sâmbătă au debutat cu dreptul în partea a doua a campionatului diviziei, în compania formației CSU Galați. Meci echilibrat sâmbătă în prima repriză în polivalenta ieșeană, mergându-se practic umăr la umăr. Politehnica Iași a condus de mai multe ori pe tabelă până la pauză, însă handbaliștii lui Florin Spiridon au apăsat pedala de accelerație între minutele 35 și 40 și de la 14 la 14 au urcat scorul la 18 la 14, grație golurilor înscrise de către Lătescu 2, Drenceanu și Andriescu câte 1. Poli a mai avut 4 goluri diferență în minutul 51, când tabela de marcaj indica 22 în dreptul gazdelor și 18 în dreptul oaspeților, iar de la 22 la 19 fiecare echipă a mai înscris pe rând câte 3 goluri. Scorul final a fost de 25 la 22, 12 la 12 la pauză. Îmi felicit băieții pentru atitudine, pentru rezultat, chiar dacă s-a observat oboseala acumulată după meciul de la Târgu Jiu. Mulțumim spectatorilor care au fost la meci, sper că le-am făcut o după-amiază frumoasă. Felicitări echipei din Galați pentru jocul prestat, a declarat Florin Spiridon după fluierul final. CS Politehnica Iași a mizat pentru duelul din weekend pe următorii jucători: Ionică Lătescu, care a înscris 5 goluri, Andriescu tot 5 goluri, Chitic tot 5 goluri, Drânceanu 4 reușite, Brânduș 3, Moroșanu 2, Giga 1 și Mocanu 1.